Bună, Dimi! Suntem astăzi aici cu domnul Alin, care l-așteaptă ceva ca lumea. După lucrarea noastră frumoasă la Touareg, am mai avut un Audi A3 1.6 buse benzină, distribuție așa de relaxare. Da, și acum vine o lucrare mai puternică, o japoneză. Nu e japoneză. Coreană. E coreană, te rog frumos. Coreană, cu motor pe benzină, cu problemă. Ce motor? 1.6 TGDI. E turbo, nu? Da. Consum de ulei, e un Kia Sportage din 2017 sau 2018, nu știu exact. Și trebuiască desfăcut motorul. Pentru că deja consumă prea mult ulei, s-a mers cu mașina fără ulei, adică cu un nivel foarte scăzut, deci sunt șanse ca majoritatea componentelor să fie foarte, foarte uzate și atunci am recomandat clientului reconstrucție și urmează să-l desfacem și să ne apucăm treaba. Hai! Să trimite toate piesele la făcut și am făcut. Hai să vedem cu cine luăm legătura să bagem mașina. N-am mai băgat o mașină de asta în serviciu de... Asta nu se strică. Hai. Farurile pe ce sunt acolo? Emoții? Mai mult sau mai puțin? Nu e curată. De ulei, adică. Bă, nu. Bă, dar oricum nu e... Nu. Bine, mașina are 107.000, 109.000, ceva pe acolo. Așa mult? Așa puțin pentru o problemă de gen. Păi și care să fi fost problema? Schimburile de ulei recomandate de ei? Problema posibil să fie pentru că primul schimb de ulei s-a făcut un pic mai târziu sau s-a ratat. N-am la să mai întreb și revin cu detalii. Dar primul schimb, în loc să fie la 15, s-a făcut direct la 30.000 sau ceva, o chestie asemănătoare și după fiindcă s-a sărit primul, s-au făcut toate un pic mai întârziat și o chestie de genul și după la un moment dat a scăzut nivelul de ulei, a prins becul și... Acum. Acum și eu la ajuns. Încă o chestie pentru oamenii care vor să-și cumpere sau care au deja Kia Sportage. La 30.000 de km mașina a avut înlocuite ambreiajele și acum are 109.000. Și trebuiască să vedem dacă intervenim sau nu și pe partea de cutie, dacă mai e nevoie de înlocuit ceva sau dacă vedem că e tot în regulă și montăm la loc și atât. Poate facem un schimb de ulei. Îți mă scuz pe două date. 3 rânduri de creier. Deci... Și prin urmare? Vreau să scot coloana de direcție. Versie frumoasă. Și asta rămâne pe casetă, cu puntea jos. Poate e o problemă de mentenanță, că a ajuns să consume ulei la kilometri ăștia, dar îmi place cum sunt aranjate lucrurile. Până acum nu pare că o să fie ceva... Da, poate găsim un șurub de la băgat. Dar pare să fie gândită. Chiar da. Haide, mai. Zic, dacă e cineva care lucrează la reprezentanță sau dacă știe cineva cu ce se desface, să ne dea și nouă un link sau ceva cu ce se desface colierul ăsta. E prima dată când văd. E un colier clasic, doar că aici n-am un șurub, un hexagon pe care să-l antrenez. E rotund.
Poate există vreo șmecherie ceva. Am vorbit cu clientul și o să ducem și turbina la verificat. O să excludem din start toate cauzele, doar că erau șanse ca motorul să scape de o parte din consumul de ulei doar cu turbina refăcută și cu simeringul de supapă, de un exemplu, dar nu știam dacă ar fi fost afectate și partea de jos, dacă am mers fără ulei, cu zineți, segmente și așa mai departe. Atunci preferăm să-l disfacem, le facem pe toate și facem la loc. Aline, 3 minute mai târziu, Rareș a descoperit că este un capac și că se scoate. mulțumim internet de Google ne-a salvat și de data asta. forumuri și altele. Când a venit clientul prima dată la constatare cu mașina, ni s-a zis că prima dată când i s-a aprins becul de nivel de ulei, i s-a completat la service 3 litri de ulei. 3 litri e o cantitate foarte, foarte mare pentru orice motor și dacă avea 8 litri și îi scădeau 3, tot era prea puțin. Da, dar când are 4... Când are 4,5 sau nu știu cât are și se pierd 3, clar, motorul a mers cu prea puțin ulei. Ura de accesoriu scoatem de acum ca să vedem dacă putem să lăsăm compresorul pe mașină. Pentru că Spre rușinea noastră. nu avem unde scriem. Deci, aparat pentru scos 1, 2, 3, 4. Exact. Mașina în momentul ăsta are un 550 în motor. 50. 550, exact. Nu cred că am mai întâlnit așa des norma asta. Și așa scrie și la carte? Nu, dar speranța să nu mai consum. Da? 200 da. Îți mai amintești, Rareș, când spuneam că sunt gândite mașinile? Da, Nu mai este gândită. arată acolo unde e gândit ea bine. Deci, asta de aici e instalația de la motor. Aha. Instalația electrică. Toate astea gândite așa frumos. Astea două mufe sunt de la calculator. Da. Normal ar fi fost ca instalația să vină în mufele de la calculator. Da. O mufă din calculator să vină în instalație, cealaltă să plece spre restul mașinii, către ceasuri, către ce mai are nevoie. Unde vrea să ducă, nu aici. Dar problema e că astea două mufe de la calculator se unesc cu astea două de la panoul de siguranță de aici de la motor și se unesc cu firele care pleacă și către mașină și către... Deci nu avem cum să le desfacem separat. Și acum trebuie să desfacem toată instalația, toate mufele și să le lăsăm pe mașină. În momentul în care lăsăm motorul jos să nu aibă niciun mufă băgat, niciun senzor.
arată rău, mă așteptam la mai... Nu arată foarte rău astăzi. Da. Pentru kilometri ăștia. Mă așteptam la orice. La un pic mai rău, da. Având în vedere ce problemă are. Dacă îi tragi ăsta și îi bagi un pin aici, îl blochezi în poziție, da. Bă, nu arată atât de bine pentru 100 de mii, zic eu. Ne arată rău, da, a intrat în ea. Trebuie să te gândești că n-a avut ulei. Păi da, asta zic. Păi nu, dacă ar fi doar după numărul de kilometri, da, tot, arată, e decent. Uite, uite, da, uite. Asta n-a atât de bine. Trebuie să focalizezi. Se vede acolo, nu? Da, da, da. Bine, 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 bine. Nu e bine. Da. Auzură ăsta și ăsta. Da, ăsta are cel mai mult, uite ăsta. Ia uite cum se vede dunga pe mijloc. Până la urmă să spargă. Ia uite. Asta e un pic. Asta e un pic. Aici un pic. Și aici. Și da, e ok. Înseamnă că nu a ajuns suficient ulei sus. Nu o să te mint, nu arată... Uite acolo ceva, urme. Nu, e ok. Nu arată rău. Uite are acolo. Da, era de fust. Se vede honurile acolo. Bate fustă acolo. Aici niște zgrieturi fine. Are ceva. Honuiala are. Uite, se vede o urmă pe aici, nu? Din partea mea. Da, uite o dunguță acolo. Dar ne pune grupa mare. Trebuie să fie un pic mai... Probabil în cărintură ceva. Ăla pare mai risip, mai... Mufă asta. Îmi place mai mult. Hai, un pic mai în spate. Cam negru uleiul. Uite. Și un pic de depune, dar vorba ta. Ok. Și e cu culori. Interesant. Hai, dar arată groaznic. Plin de... Pare încărcat de... E ăsta de jos Funingă, de nu? tot, e vai de Păi ăla e de ulei. Hai de capul nostru. De... Arată urât rău. De... E prim. Cum e? Parcă niște zgrieturi fine. Deci nu vine să cred. Asta a mers cu 1 litru de ulei. Vezi? La asta se vede clar unde e uzat. Da. Că nu mai are culoare normală și Și începem. parcă arată mai aman. Nu, e rău. Nu sunt... Nu sunt gripaze, e plin de calamine. Uite aici jos, tot canalul ăsta e... Și pe aici, uite printre... Ultimul segment ăla cu Asta arculeț. format din 2 cu arculeț, da. Așa, ăla e de ungere. Da, E ăla ce ungere să mai exact. e colmatat. Și asta se formează din cauza schimburilor prea rare sau cu un interval prea mare de kilometri, un ulei de calitate slabă, exploatat greșit, etc. etc. Ce ușurește. La fel, parcă are o zgrietură subțire de tot, nu știu dacă se vede. Fix pe lateral acolo.
le ies la mână. Haide. Wow. Hai să dăm și Asta este parcă... un pic mai bine decât celălalt. Da. Culmea. Păi cu cât ne îndepărtăm, cu atât mi se pare că e mai accentuat. Uite cum. Aici a bătut ce vedeam noi urmele pe cămăși. Da, bine, asta e parametric, să zic așa. Asta e ok. Se vede că e încărcat un pic. Asta de ungere. Mergem, dar nu cel din urmă. Bă, E cam la fel. e la limita bunului simț. Iar aici, la fel, negru. Da, segmentul arată fix la fel. Deci concluzia e că dacă mai mergea cu ea și tot completa ulei, la un Cel moment mai dat probabil se strica și blocul. îi completa și motorul. Da. Uite bine. Un pic de zbirieturi așa, superficial. Față. Păi nu? Cu ochiul liber cel puțin. Uite, parcă aici o dungă subțire, dar ceva care iese. Poate îl ducem la verificat și să fie totul. Dacă tot Da, e păcat. Alin, concluzia? Schimbați uleiul mai des. Indiferent dacă e mașina nouă, veche, ulei mai des, neapărat.